Ajuns în bucătările noastre, tocmai din Asia, ghimbirul se remarcă prin gustul iute, dar și prin beneficiile pentru sănătate. De altfel, este folosit în mod tradițional ca remediu pentru a trata greața, problemele digestive sau inflamațiile. Însă cât din ceea ce se știe despre ghimbir la nivel empiric a fost confirmat de știință? Cum te poate ajuta ghimbirul să ai o viață sănătoasă? Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București și în acest video îți voi da 7 motive să consumi ghimbir. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. Ghimbirul este o plantă originală din Asia de Sud-Est, a cărui rizom se folosește pe post de condiment, dar și ca remediu natural. Gustul său aromat și iute dă savoare rețetelor asiatice, fie că este proaspăt sau sub formă de pudră. Există dulciuri, băuturi și suplimente alimentare pe bază de ghimbir. El se înrudește cu alte mirodenii exotice ca turmericul, cardamomul și galangalul și reprezintă o sursă bună de antioxidanți. De ce să consumi ghimbir? Iată cele 7 motive. Este eficient pentru a trata greața. Multe dintre proprietățile ghimbirului se datorează compusului numit gingerol. Acesta este cunoscut pentru capacitatea sa de a îmbunătăți motilitatea gastrică, adică trecerea alimentelor prin stomac și suprimarea spasmelor musculare, ceea ce poate ajuta la liniștirea stomacului și reducerea senzațiilor de greață și vomă. Ghimbirul poate ajuta în special femeile însărcinate să diminueze grețurile matinale, după cum au arătat mai multe studii care au ajuns la concluzia că ghimbirul nu a avut efecte adverse, ca arsuri la stomac, somnolență sau alte riscuri pentru viitoarele mame. Femeile însărcinate care au luat capsule cu ghimbir timp de mai multe zile la rând au avut mai puține episoade de greață decât femeile care au primit placebo. Alte cercetări indică faptul că ghimbirul poate ameliora greața după chimioterapie sau în cazul diferitelor operații. O doză zilnică de 1500 de mg de extract de ghimbir a diminuat simptomele de greață ale pacienților potrivit unei meta-analize din 2011. Reduce inflamația. Ghimbirul acționează ca antiinflamator datorită proprietăților sale antioxidante. Un exces de radical liber poate provoca inflamații în corp, care reprezintă răspunsul imunitar natural al organismului la elemente străine dăunătoare. Inflamațiile cronice afectează celulele corpului și pot duce la dureri cronice, cum ar fi în cazul artritei. Un studiu recent efectuat pe pacienți cu osteoartrită la genunchi a arătat că 63% dintre cei care au luat extract de ghimbir de 2 ori pe zi, timp de 6 săptămâni, au remarcat o reducere a durerii cauzate de inflamație, în comparație cu 50% din grupul de control. Contribuie la tratarea indigestiei. Ghimbirul stimulează enzimele digestive responsabile pentru mișcarea rapidă a bolului alimentar prin tractul digestiv, ceea ce previne gazele și disconfortul abdominal. De exemplu, într-o cercetare din 2000, persoanele care au luat 3 capsule de 1200 de mg de ghimbir au avut un proces mai rapid de golire a stomacului. Ghimbirul pare să aibă efecte benefice și asupra enzimelor tripsină și lipază pancreatică, importante pentru digestie. În plus, el poate stimula mișcarea la nivelul intestinului, astfel că ameliorează sau previne constipația. Scade riscul de infecții. Gingerolul poate reduce riscul de infecție, inhibând dezvoltarea mai multor tipuri de bacterii, printre care bacteriile orale implicate în apariția unor afecțiuni ca gingivita și parodontita, arată cercetările. Ghimbirul proaspăt poate fi eficient și împotriva virusului sincițial respirator, o cauză des întâlnită a infecțiilor respiratorii. Ar putea diminua riscul de cancer. Ghimbirul este o sursă foarte bună de antioxidanți, astfel că reduce diferitele tipuri de stres oxidativ. Dacă organismul nu elimină eficient radicalii liberi ce se produc în exces în această situație, va crește riscul de apariție a unor boli, inclusiv cancer. Un studiu realizat pe persoane cu risc de a dezvolta cancer colorectal a demonstrat că participanții care au consumat 2 grame de ghimbir timp de 28 de zile au avut mai puține schimbări negative la nivelul țesutului sănătos din colon. Există dovezi că ghimbirul ar putea fi eficient și împotriva altor cancere, cum ar fi cel pancreatic sau hepatic, precum și împotriva cancerului de sân și ovarian, însă în general e nevoie de mai multe studii în acest sens. Ar putea fi benefic în lupta cu diabetul. Printre proprietățile recent studiate ale ghimbirului se numără cele antidiabetice. Pacienții cu diabet tip 2 care au primit 2 grame de pudră de ghimbir pe zi au avut glicemia cu 12% mai scăzută, arată un studiu. De asemenea, a fost substanțial îmbunătățit și nivelul hemoglobinei glicozilate, aceasta fiind un indicator pe termen lung al glicemiei din sânge. Acest parametru s-a redus cu 10% pe o perioadă de 12 săptămâni. O meta-analiză din 2019 a concluzionat de asemenea că ghimbirul a redus semnificativ nivelul de hemoglobină glicozidată la persoanele cu diabet tip 2, însă nu a găsit vreun efect asupra glicemiei a jeune. Rezultatele sunt impresionante, însă trebuie să fie confirmate de studii mai mari înainte de alte recomandări. Ghimbirul este foarte gustos.
E un argument subiectiv pentru care nu am date științifice, însă ghimbirul dă o aromă specială mâncărurilor, sosurilor și băuturilor, în special celor de inspirație asiatică, tikka masala, curry, masala chai. Folosind condimente diverse în mâncărurile preparate acasă, vei elimina monotonia și te vei bucura de gusturi diverse. Condimentele pot substitui cu succes ca gust un conținut prea mare de sare sau zahăr, despre care se știe că în cantități mari, consumate frecvent, sunt nocive. Cum să consumi ghimbirul? În general, se recomandă ghimbirul consumat crud pentru a-și păstra mai bine proprietățile, iar o alternativă este sub formă de pudră. Poate fi integrat și în preparatele gătite la foc sau în băuturi, ca de exemplu ceai. Adaugă câteva felii de ghimbir proaspăt în apa fierbinte și lasă-le la infuzat circa 10 minute. Poți consuma apoi ceaiul cu miere și lămâie. Sosuri și supe creme. Taie fin ghimbirul proaspăt sau folosește pudră de ghimbir. Se potrivește bine cu supa de morcovi sau dovleac. Pune în blender o bucățică de ghimbir proaspăt alături de fructe, legume, verdețuri sau alte condimente. Biscuiți și prăjituri. Folosește pudra de ghimbir alături de condimente ca scorțișoară, nucșoară, cardamom și cuișoare pentru o aromă de turtă dulce. Sper că aceste informații ți-au fost de folos și te-am convins să consumi ghimbir. Nu uita să te abonezi la canalul Superfit și să ne urmărești!